Bună ziua și bine ați venit la Academia Chine-Perineu, ramura kinetoterapiei în recuperarea și creșterea calității vieții în disfuncțiile uroginecologice. Sunt Alexandra Tufă, doctor kinetoterapeut specializat în reeducarea perineală de peste 10 ani. Exersez în Franța și sunt formator în reeducarea perineală atât în Franța cât și în România. Ne adresăm pacienților cu patologii și disfuncții uroginecologice, dar și kinetoterapeuților sau personalului medical ce doresc să se perfecționeze în sfera uroginecologică. Prezentați incontinență urinară sau fecală, dureri perineale sau constipație cronică sau alte afecțiuni în sfera uroginecologică, vă așteptăm să ne contactați pe pagina de contact, să ne scrieți pe WhatsApp sau să vă programați direct la o consultație. Sunteți kinetoterapeut și doriți să tratați numeroși pacienți ce suferă de afecțiuni uroginecologice și să vă specializați în reeducarea perineală, vă puteți înscrie la cursul nostru. De asemenea, sunteți un centru medical și doriți o colaborare sau doriți să integrați reeducarea perineală în cadrul structurii dumneavoastră, Academia Chine-Perineu vă propune soluții. Contactați-ne pentru mai multe detalii.